Dacă aveți o ocazie specială și vreți să pregătiți un tort acasă, vă recomand tortul amandină, este extraordinar de gustos și nu este foarte greu de pregătit. Eu am să vă arăt rețeta pas cu pas, însă trebuie să vă spun de la început că nu am pregătit-o eu, ci băiatul meu împreună cu verișoara lui. Eu decât le-am arătat pașii rețetei, exact așa cum voi face acum pe video. Începem cu pregătirea blatului, acesta trebuie pregătit cu o zi înainte. Separăm ouăle, albușurile de gălbenușuri, punem prima dată albușurile în bolul mixerului cu un praf de sare. Când albușurile s-au spumat pe jumătate, putem să începem să adăugăm treptat și zahărul și le lăsăm să se mixeze în continuare până când vor deveni o spumă tare, exact ca bezeaua. Apoi adăugăm și gălbenușurile și continuăm să mixăm până când acestea vor fi încorporate cu albușurile. Tot acum punem și o linguriță de esență de vanilie și de asemenea o linguriță de esență de rom. Punem și uleiul și mai mixăm aproximativ jumătate de minut, după care în această compoziție începem să cernem făina, o punem treptat, nu toată deodată, și acum punem și praful de copt, o linguriță, pentru ca blatul să iasă perfect. Încorporăm făina cu ajutorul unei spatule, cu mișcări prin învăluire pentru a nu pierde foarte mult aer din compoziție, iar după ce am încorporat făina, cernem și cacaoa și o încorporăm în același fel. Între timp preîncălzim și cuptorul la 180 de grade Celsius cu căldură de sus și de jos, tapetăm tava în care vom coace blatul cu hârtie de copt la bază și pereții îi ungem cu unt, iar apoi turnăm compoziția de blat în interior. Am folosit o formă dreptunghiulară din aceasta dezmontabilă cu dimensiunile de 26 de cm în lungime pe 20 de cm în lățime. Apoi introducem blatul la cuptor pentru aproximativ 30-35 de minute. Puteți să-i faceți proba cu o scobitoare. În momentul când aceasta este curată, înseamnă că blatul este făcut. Îl lăsăm să se răcească aproximativ 5 minute în tavă, după care îl scoatem pe un grătar. Îl lăsăm să se răcească complet, după care îl putem acoperi cu puțină hârtie de copt și folie alimentară și îl vom lăsa la temperatura camerei într-un loc mai rece până a doua zi. Iar a doua zi, prima dată ce vom face este pregătirea siropului. Punem zahărul într-o crăticioară sau într-o tigaie și îl lăsăm să se topească până când va deveni așa ușor maroniu, de culoarea caramelului. După aceea adăugăm apa și îl lăsăm să fiarbă doar atât cât să se topească din nou caramelul. Apoi oprim focul și îl dăm deoparte, îl lăsăm să se răcească înainte de a-i pune esența de rom. În continuare ne ocupăm de cremă, avem aici ciocolata, pe care o putem topi pe baie de aburi sau la cuptorul cu microunde în reprize de câte 30 de secunde. La fiecare 30 de secunde scoatem bolul, amestecăm până când ciocolata este topită complet. Apoi gătim și ouăle pe baie de aburi, le punem într-un bol mai mare, în crăticioară am pus apă care este deja fierbinte și peste ouă am adăugat zahărul. Amestecăm continuu până când zahărul este complet topit, punem și un praf de sare și vom găti ouăle până când vor fi foarte fierbinți, atât cât să nu putem suporta degetul în interior. Apoi le dăm deoparte și le mixăm timp de aproximativ 5 minute sau până când se vor spuma foarte bine. Așa arată ouăle după 5 minute, după cum vedeți s-au spumat foarte bine și și-au schimbat și culoarea. Acum putem să adăugăm și ciocolata și continuăm să amestecăm până când și aceasta este foarte bine încorporată. Apoi adăugăm treptat și untul moale care este la temperatura camerei și vom mixa la viteză mică până când și acesta este încorporat în totalitate. La final adăugăm și brânza mascarpone și vom mixa foarte puțin, doar atât cât să fie încorporată. Crema obținută o punem la frigider pentru aproximativ o oră pentru ca ea să se răcească foarte bine. Peste siropul rece adăugăm și esența de rom, o linguriță, amestecăm puțin și este și el gata pentru a însiropa blatul. Tăiem și blatul în 3 felii aproximativ egale ca și grosime, după care începem să însiropăm prima parte de blat, cea de la bază, cu siropul pe care l-am pregătit înainte. Ne asigurăm că este foarte bine însiropat. După care adăugăm crema. Aceasta o vom împărți în 3 părți egale, 2 părți va fi pentru a umple tortul la interior, iar a treia parte o vom separa tot așa în 2 părți, una pentru a pune un strat subțire pe deasupra tortului și puțină pentru decor. O întindem bine pe toată suprafața blatului, după care punem și următoarea foaie de blat,
o însiropăm la fel, adăugăm crema, iar la final, după ce am pus și cea de-a treia foaie, o însiropăm și o acoperim cu un strat subțire de cremă. Punem tortul la frigider pentru cel puțin jumătate de oră, timp în care ne vom ocupa și de glazură. Peste ciocolata pe care am rupt-o în bucăți mai mici, adăugăm frișca fierbinte, o lăsăm câteva secunde pentru ca aceasta să se înmoaie puțin, după care amestecăm continuu până când vom obține un amestec omogen și aceasta este glazura obținută. Acum putem scoate tortul de la frigider, turnăm glazura rece pe deasupra tortului și o distribuim bine pe toată suprafața cu ajutorul unei spatule. Lăsăm să cadă și pe marginile tortului din această glazură pentru că este suficientă. Lăsăm tortul la temperatura camerei timp de aproximativ jumătate de oră, după care îl vom pune la frigider pentru o oră, în așa fel glazura se va întări, iar la final punem crema rămasă într-un poș cu un dui zimțat și decorăm tortul. Sper că al vostru să iasă mult mai frumos decât acesta. Copiii au făcut și ei ce au putut și cum s-au priceput. Au vrut să-i facă o surpriză plăcută sărbătoritului cu acest tort și adevărul este că a fost o surpriză foarte plăcută și totodată ne-a încântat pe toți rezultatul. A ieșit un tort extraordinar de gustos. Sper că v-am convins și pe voi să pregătiți acest tort amandină, iar dacă v-a plăcut rezultatul, nu uitați să-i dați un like acestui videoclip și să-l distribuiți și cu prietenii voștri. Vă aștept să-mi spuneți în comentarii cum vi s-a părut această rețetă. Eu vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept și la rețeta următoare. Numai bine tuturor!